Pentru colegii care în perioada următoare trebuie să susțină inspecția la clasă, iată câteva aspecte de care eu aș ține cont. Sunt două planuri aici. Un prim plan ar fi pregătirea pentru susținerea acestei lecții, care constă în realizarea proiectului didactic, și partea a doua sau planul al doilea reprezintă susținerea propriu-zisă a lecției în baza planificării pe care Inspectoratul Școlar din județul dumneavoastră a afișat-o de săptămâna trecută. Referitor la pregătirea realizării proiectului de lecție. De ce este important? El poate fi găsit ușor pe net, deci asta n-ar fi o dificultate, doar că dumneavoastră ar fi recomandat să vi-l realizați. De ce? Pentru că în acel plan de lecție dumneavoastră trebuie să vă scrieți ce doriți să faceți în ora respectivă. Trebuie să știți în orice moment al lecției care sunt pașii, unde și cât insistați, pe ce anume să insistați, care e strategia și așa mai departe. Un prim punct deosebit de important este să vedeți ce specializare are clasa la care dumneavoastră ați fost planificată să susțineți lecția, dacă este o clasă de liceu, care este specializarea ei. De ce este important acest aspect? Pentru că trebuie să consultați programa. Bine, programa trebuie consultată pentru orice nivel, dar la liceu, pe baza specializărilor, cu atât mai mult. În programă veți găsi competențele generale, în programă veți găsi competențele specifice, în programă veți găsi conținuturile absolut obligatorii care trebuie predate. Nu ne luăm această informație din manual, pentru că manualele sunt alternative. E posibil ca manualul după care dumneavoastră predați la școala dumneavoastră să nu fie același cu manualul de pe care lucrează copiii la clasa la care ați fost dumneavoastră repartizat. Deci, primă grijă, consultați programa. O programă care este în vigoare, atenție, nu o programă care a ieșit din uzul ei. În altă ordine de idei, după ce am văzut ce trebuie să predau, trebuie să stabilesc împreună cu profesorul clasei sau cu metodistul ce tip de lecție este. Dacă este o lecție de predare de noi cunoștințe, dacă este o lecție de consolidare, dacă este o lecție de experiment sau o lecție practică. Sunt aspecte pe care le stabiliți în momentul în care luați legătura cu cadrul didactic respectiv. Nu uitați să întrebați numărul de elevi din clasă, astfel încât dacă dumneavoastră doriți să vă realizați fișe de lucru, să știți cu ce anume să vă pregătiți. Apoi, foarte important, lecția la care sunteți, nu mai zic, trebuie știută foarte bine. Vorbim aici de cunoștințe de specialitate care vizează implicit lecția din care faceți evaluare, cât și cunoștințe de specialitate care vizează ceea ce dumneavoastră trebuie să transmiteți. Nu se acceptă sau sunt depunctate erorile științifice care se pot face și se pot face dacă nu se cunosc aceste lucruri foarte bine. Până la urmă, dumneavoastră sunteți profesorul, nu aveți voie să greșiți, cu atât mai mult într-o situație ca aceasta. Un alt pas important, după ce v-ați lămurit aceste lucruri și ați stabilit ce tip de lecție aveți, treceți la realizarea proiectului de lecție. Primele informații de acolo sunt cele uzuale, clasa, data, disciplina și, bineînțeles, titlul lecției și tipul lecției de care vă aminteam mai devreme. După ce vă notați aceste informații, trebuie să vă treceți acolo competențele generale, competențele specifice pe care trebuie să le aibă copilul după ce se desfășoară lecția. Bineînțeles că trebuie să facem precizarea că nu este suficientă o oră pentru a forma niște competențe unor copii. Din acest motiv
acest plan de lecție trebuie să cuprindă și obiective. Deci obiectivele lecției dumneavoastră, ce anume trebuie să știe copilul la sfârșitul orei pe care dumneavoastră o desfășurați. După ce v-ați trecut aceste informații, trebuie să vă selectați strategia. Este importantă strategia? Eu zic că este foarte importantă, pentru că să nu uităm, suntem într-o perioadă în care avem suport din toate punctele de vedere și ar trebui ca și elevii noștri să beneficieze de metode moderne, metode care să îi ajute să înțeleagă conținuturile. O strategie potrivită și adaptată vremurilor noastre este acea strategie centrată pe elev. Bineînțeles că e atât de uzual în ultima perioadă să se vorbească despre asta, dar este o realitate. Nu putem să mai folosim strategii în care copilul este undeva după tot ce trebuie să facă profesorul. Profesorul predă informațiile, conținuturile, le prezintă, le explică, dar elevul este în centrul învățării. De aceea elevii trebuie să implicați pe toate etapele pe care le parcurgeți în lecția dumneavoastră. Vorbim de la captarea atenției până la ultima secvență a acesteia, și anume fie tema pentru acasă, fie obținerea feedback-ului. De asemenea, în acest proiect sau acest plan de lecție, trebuie să cuprindeți în egală măsură și metodele pe care le folosiți. Nu alegeți o multitudine de metode. Sunt foarte multe, chiar foarte multe. Una, două metode care să vă ajute să vă faceți înțeleasă, în care copilul să înțeleagă pe deplin ce reprezintă noțiunea respectivă. Noi, ca profesori, avem obligația să le aducem copiilor informații prin care să facem și disciplina aceasta să fie îndrăgită. Am întâlnit atât de multe persoane adulte care, când aud că predau chimie, pur și simplu nu au amintiri plăcute sau simt nevoia să spună că nu le-a plăcut niciodată. Nu avem cum să le spunem copiilor noștri că este o disciplină grea. În momentul în care le-am spus lucrul acesta, s-a închis povestea. Ori, tocmai asta este farmecul. Chimia e frumoasă și atunci haide să o aducem și pe înțelesul lor. După ce v-ați stabilit metodele pe care le puteți folosi, problematizarea, algoritmizarea, nu știu, brainstorming-ul sau poate, de ce nu, învățarea prin descoperire, care este o metodă interesantă și care obligă copilul pe tot parcursul lecției să gândească. Până la urmă ne dorim să dezvoltăm la copii această gândire critică, care nu înseamnă să ne critique copiii deloc, ci înseamnă ca ei să poată avea judecăți de valoare care să fie sănătoase, să fie corecte și să-și poată explica lucrurile. O altă etapă importantă, stabilirea mijloacelor pe care dumneavoastră le folosiți în susținerea lecției. Avem la dispoziție tablă smart sau nu, putem să avem la dispoziție alte materiale care ne ajută. Dacă faceți experiment aici, o să vă treceți care sunt substanțele pe care le folosiți și ar fi foarte bine și indicat să faceți asta, pentru că trebuie să recunoaștem lecțiile acestea, deși sunt dificile pentru noi, sunt foarte atractive pentru copii. Și aici de precizat și care sunt materialele folosite, ustensilele de laborator folosite. Nu faceți ceva foarte complicat. În cele 50 de minute, din care poate 20-25 de minute reprezintă predarea, dacă predați, da? Implicați copiii în toate etapele, revin asupra acestui lucru. Nu-i lăsați acolo în băncuță, dar liniștiți, e bine că au stat cu minții, gata, ne-am terminat lecția. După ce vă prezentați care sunt mijloacele pe care le folosiți, în proiectul dumneavoastră de lecție trebuie să apară și acel tabel cu activitatea pe care profesorul o face, o desfășoară pe perioada orei și activitatea pe care o are elevul.
Avem secvența de la captarea atenției, avem secvența de la partea de evaluare, ce anume face profesorul pentru a evalua copiii, avem partea de desfășurarea lecției, unde aici, cum am spus, puteți să aveți experiment sau puteți să aveți altă secvență a lecției și așa mai departe. Și în final sau spre finalul lecției puteți să aveți o fișă de lucru, aveți partea de feedback în care observăm dacă copiii și-au înțeles, și-au însușit noțiunile, au fost pe înțelesul lor și cu siguranță veți afla lucrul acesta și, bineînțeles, finalul care trebuie să apară în proiectul dumneavoastră de lecție, evaluarea elevilor care poate nu o să puneți note neapărat, dar o evaluare verbală ar trebui să existe. Toți așteptăm să ni se spună dacă a fost bine, dacă n-a fost bine sau poate avem ceva lucruri de îmbunătățit. Important proiectul de lecție, important. Nu trebuie să rămână acolo o hârtie sau încă o hârtie în plus la multitudinea de lucruri pe care trebuie să le facem. Ce ne facem dacă nu reușim să parcurgem tot ce ne-am propus în proiectul de lecție? Se cheamă proiect didactic. Mi-am proiectat, dar situația din clasă poate fi alta. Poate la un moment dat un copil pune o întrebare și nu apare asta în proiectul meu de lecție. Ne adaptăm situației. Copiii sunt imprevizibili sau poate noi, sau poate nu ni s-a deschis tabla smart în timp util, sau poate s-a blocat filmulețul, sau poate nu știu, sunt tot felul de situații. Proiectul de lecție trasează liniile mari, etapele pe care trebuie să le urmăm. Da? Trebuie să apară ce ne-am propus și întotdeauna trebuie să avem mai mult decât ne-am propus acolo pentru a nu cumva să avem ceea ce se cheamă acei timpi morți. Este foarte complicat să ai timp morți în care să nu știi ce să le spui copiilor sau ce să faci cu ei. Nu mai zic să termin mai devreme, chiar ar fi nepotrivit. Iar despre alte amănunte, la cum desfășurăm lecția și cum parcurgem fiecare etapă, vă aștept pe Lex Educație pe canalul meu de YouTube pentru cât mai multe amănunte care sper eu să vă ajute în activitatea dumneavoastră. Pe curând!